Ați uitat să specificați la Ognele Mari unde e mina de sare. Da, și de unde este Roxana, de la Ognele Mari. Sigur că da, îmi cer scuze. Acolo am uitat de Salina, care este atât de frumos la Salina. Am fost iarna asta de 3 ori la Salină, superb. Și Roxana poate să spună cât este de frumos și câți oameni au pensiuni și unități de cazare pe acolo. Deci există la noi în județ, Doamne, nu vă imaginați câte lucruri puteți să faceți și câte locații faine. Sunt superbe, așa că, draga mea, Ramona, Ognele Mari este o locație superbă și mai scrieți și voi în comentarii dacă mai știți locații faine pe lângă Râmnicu Vâlcea. Vă salut aici și Dana, vă salută și doamna doctor Ionela, care ne ajută cu drag și spor. E alături de noi în fiecare miercuri și în fiecare vineri să mă ajute să fac față vieții ăsteia de cabinet. Și Dana, uite aici, ai pe sistem. Și, da, Ognele Mari, top, top. Este o stațiune care îmi place maxim și Salina o iubesc. O iubesc de fiecare dată când este vreme urât afară, merg acolo și fac mișcare cu copiii. Iarna asta am fost și ne-am dat cu rolele, cu patinele, jucăm tenis de câmp, foarte multe activități. Mulțumesc pentru comentarii! Mulțumesc pentru vizionări, nu uitați să mă urmăriți și pe Instagram!